Ok. Cum influențează părinții copiii și până la cât sau în ce fel, în ce mod? Și cum scăpăm de karma de familie ca să fie totul la mai bine? Care părinți? Mama, vrei să spui? Păi, amândoi, mama și Nu e adevărat. Soțul, tatăl, bărbatul este așa, e de frumusețe, e bodyguard. doar cu sămânța, nu? El care nu are rolul important, nu e la el. Am fost la prietenul ăsta al meu și zice, uite-te acolo la tavan, ce vezi? 4 piciorușe. Și ce crezi că reprezintă? Nu știu. Păi o călugăriță l-a mâncat pe ăla. Deci după ce și-a făcut ceea ce avea nevoie cu el, l-a pupat. Deci asta este. Deci dar uite-te și la albine, nu? Ele au, partea bărbătească are un rol mai neimportant. Așa este și femeia are o... Bă, uite-te ce energie poate să aibă. Se duce și lucrează la serviciu și vine acasă și face mâncare. Mai face și curățenie. Păi are 3 vieți. Și ăsta e moare de oboseală, știi, și nu mai poate și cade frânt, știi, și nu mai face. Deci nu, energia cea mai puternică este la femeie. Deci voi să spui despre femeie, ea influențează totul, ea determină educația copilului. Dacă copilul ia rasna, înseamnă că ea îl critică pe soț, pe tată, pe bărbat, îl critică și îl atacă și din cauza asta copilul, la fel ca și bărbatul, o iau pe alte direcții și nu mai poate să-i stăpânească. Deci e problemă la ea. Femeia trebuie întotdeauna problema. Deci toate cartea o să vedeți, sunt 550 de pagini, iau în amănunt toate relațiile astea între bărbat și femeie și copil și sunt explicate în amănunt și o să vedeți cum Cartea patra, nu? are mama, femeia și de ea depinde absolut totul. Absolut totul în familie, dar în societate. Viața pe pământ depinde de femeie. Viața în univers depinde de femeie, de om, de femeia om. Dacă femeia nu se întoarce și nu respectă principiul masculin inițiator al creației, s-a terminat cu viața pe pământ. Și vreau să spun o chestie, nu-l va respecta. Da. Și se și vede chestia asta. Nu știu cât durează, dar nu poate să... Decât Dumnezeu așa va opri, da, pentru că e încăpățânat și ea de la capăt, nu e nicio șansă. Acum știi că femeile, majoritatea că sunt femei aici și femeile de noi o să se revolte. Femeile și 97% dintre oameni sunt necredincioși și nu au nicio fel de treabă cu credința, deci e clar că lucrurile se vor termina prost. Salvarea e doar individuală, cine poate să înțeleagă. Pentru că atunci când, spre exemplu, ești umil și smerit și divinul este cu tine, a fi aici sau a fi dincolo, ai văzut că experiențele astea dincolo de moarte este ca au fost un fel de bonus. Nu l-am căutat, nici n-am știut ce reprezintă decât după 1989. Deci a fi aici sau a fi dincolo, îți dai seama că nu este nicio fel de diferență. Știi? Acela suflet e aici, acela suflet este dincolo, viața continuă mai departe, deci nu mai există frică, dispare frica de moarte. Și că existi, că nu mai existi, că te retragi în divin, nu înseamnă nimic. Te retragi de la aceea supă de fericire și totul la cu el, nu e niciun fel de problemă. Problema este pentru cei care nu știu lucrul acesta și atunci nu pot să se ridice mai sus și în continuare își proiectează o lume pământească și trăiesc în lumea proiectată de ei. Dar este până la fluid de gânduri. Deci așa scăpăm și de karma de familie, da? Lucrând femeile cu iubirea. Se scapă numai în momentul în care femeia, la fel, sau mama, devine umilă, devine smerită, se supune principiului bărbatului. Dacă ea nu se supune bărbatului, nu se supune lui Dumnezeu, că ea când se ridică împotriva bărbatului, se ridică împotriva divinului. Și atunci totul se face vraiște, se strică totul, se strică echilibrul. Că echilibrul există numai în momentul de subordonare. Când trupul nu poate să se ridice împotriva sufletului, strică că el e primordial, că el e secundar, el e făcut, e creat, la fel și femeia. Deci nu poate să se ridice împotriva bărbatului. Dacă principiul masculin este distrus, atunci viața a dispărut. În momentul în care, am spus în ultima postare, care se numește vălul, în momentul în care bisericile și templele toate se vor închide și femeia se va ridica împotriva bărbatului și bărbatul va deveni femeie, adică își va scade potența în clipa respectivă, natura va urma acest model, se va distruge, se va autodistruge și universul la fel și va fi ultimul moment al existenței universului. Și Dumnezeu atunci se va duce în fața creației
și va retrage în el pe loc, fără discuție. Deci asta se va întâmpla. Deci nu se poate. Deci noi suntem un mecanism de autodistrucere automat. Ce să poți să faci? Că pe 97% nu poți să-i convingi că sunt fricoși. N-ai ce să le faci. În autoritate că ești optimist. nu ești patriarhul, că patriarhul vă spune altceva. În loc să spună, băi, e momentul din Biblie, acum cu Estera, trebuie să vă umiliți cu toții, să vă desprindeți de patim. Nu o faceți. Nu nimic. Atunci asta este destinul vostru. Sunt 149 de focoase nucleare, altele dincolo câteva sute împotriva țării noastre. Nu este niciun fel de șansă. Îmi place că ești optimist, deci. Da, este un lucru firesc care se întâmplă, că numai așa omenirea a putut să fie îngenunchiată, că niciodată omul benevol nu s-a desprins. Da. Nu-l cunosc în istorie. A venit război, a venit cataclisme. Păi s-au înmulțit numărul de taifune și uragane. Păi acum 50 de ani erau 2-3, acum sunt 50. Păi de ce? Pentru că noi a trebuit să fim desprinși în forma aceasta. Că au apărut taifune și în România, au apărut fenomene din astea extreme și la noi. Și se vor mări. Pentru că noi le chemăm, atașamentul nostru. N-ai voie să te atașezi de viață. Cine se atașează de viață moare. A zis Domnul Iisus, trebuie să o lași. Ca să vină El, că El te salvează. Numai prezența Lui te poate salva. Atunci chiar dacă e să pleci măcar... El hotărăște când vii, El hotărăște când pleci. Ți-am zis că am fost sănătos când m-a luat de 2 ori. Eu nu vreau să plec. M-a luat când a vrut El, nu când am vrut eu. Așa e și acum. Deci nu moare nimeni când vrem noi sau oamenii, când trebuie. Și ne ia pe nivelul de atașament. Cei care sunt atașați și le este frică de viață, ea pleacă primii. Și, spre exemplu, bomba cade exact, sau glonțul vine exact pe cel care e atașat de viață. Era părintele Calistrat, zicea, uite, o doamnă în vârstă a venit la mine și mi-a spus că în anii 45, când erau bombardamentele americanilor în București, mă duceam să duc mâncare la mama mea la Gara de Nord. Și cădeau bombele în stânga și în dreapta, cădeau clădirile, vaite, țipete, schije. Zburau schijele pe lângă mine și nu m-a atins niciuna. Și zicea, de unde crezi tu că era chestia asta? Nu așa că a venit de la divin? Păi dacă era hotărârea lui, mă lovea automat. Și un alt exemplu frumos, am avut un cunoscut, un domn, îl chema Tiu-Tiu. Soția lui mai trăiește acum și cânta la contrabas. Și el, când era copil, prin zona Ardealului, au găsit o bombă neexplodată din al doilea război mondial. Și copiii au dat cu cărămida în focos, a explodat, erau vreo 15 copii. Toți au murit, el era în picioare lângă bombă, n-a fost atins de nimic. În clipa respectivă a căzut în genunchi, plângând, l-au luat de acolo, deci l-au dus acasă, chiricit așa în genunchi, el a devenit credincios pe loc. Deci în fața acestui fenomen în care Dumnezeu îți dă viața, nu poți să fii decât credincios. S-a dus după aceea, cânta mereu la strană, în biserică și a învățat să cânte la orgă și apoi la instrumente. Și cântăreț profesor. Deci asta este. Dumnezeu te îngenunchează dacă înțelegi bine, dacă nu înțelegi. Că toate suferințele astea sunt îngenunchiere, sunt spre îngenunchiere. Restricțiile sunt spre îngenunchiere, dar noi nu înțelegem. Nu e nimic, se vor intensifica. Că uite-te, din martie până acum ne paște un lockdown. O oprire completă, de nu ne vedem în toate felurile, își vor face cu forța. Apare Ministerul Adevărului, dar vezi, Ministerul Adevărului este, n-ai voie să gândești rău despre nimic, că nu întâmplător a venit progresismul acesta, să nu gândești rău despre cineva, că este discriminare. Deci te oprește deci legile divine devin regulă de comportament în viață. Mai puternic probabil o să fie în China, o să evolueze foarte mult. Dar și apoi modelul din China îl va lua toată lumea. Dar asta este calea, este singura soluție a noastră, să fim în divin, pentru că altfel noi pierdem energie vitală. În modelul acesta consumerist, capitalist, noi intrăm în conflict, că ei se bazează pe conflict. Și intrăm tot timpul în conflict și nu evoluăm deloc. Și asta este. Deci omenirea va lua acel model care va ajuta majoritatea. Va fi cel mai bun pentru majoritate. Și ăsta se distruge singur, face implozie. O să vezi acum război civil, probabil în America și tot Occidentul, partea occidentală. Până se lămurește. Vor câștiga acele popoare în care, spre exemplu, musulmanii sau japonezii, în care credința este mai puternică.
Ele vor supraviețui. Adică morala religioasă este mai puternică. Acolo acele popoare sunt victorioase. Popoarele care sunt decadente, cum sunt popoarele în Occident, cu sexul și mai departe, cu plăcerile, cu băutura și nu știu ce, cu LGBT-ul, se dispar, de nici nu știi că au fost vreodată. În câteva. Și noi vom fi chiar martori. În, să zic, 10-20 de ani vom fi martori la această autodistrugere, o vom vedea. Bun. O altă întrebare. Un om care nu face rău, dar are o minte tehnică și caută orice explicație în planul tehnic, în planul matematic, logic, el se depărtează de planul spiritual, de planul divin? Păi sigur că el trebuie să ajungă până la nivelul în care să nu mai caute nicio explicație, că devine lipsa de explicație. Deci despre ceea ce nu se poate spune nimic, despre divin nu se poate spune nimic, trebuie să se tacă. Spunea Wittgenstein, Ludwig Wittgenstein, un filozof austriac. Deci omul cu cât caută explicații mai multe din acestea raționale, cu atât se îndepărtează de... Ca să poți să te desprinzi de rațiune, trebuie să alături aspectele diferite ale lucrurilor, adică să nu mergi pe niciuna, pentru că când mergi pe una derivezi logic, derivezi una în alta și te afunzi și nu ajungi niciunde. Ca să poți să te păstrezi în divin, cu ajutorul gândirii, trebuie doar să alături perspectivele diferite ale lucrurilor și lași mintea ca să poată să reziste la varietatea respectivă, ea trage o concluzie care le înglobează pe toate. Deci îl pui mintea ca să se deplaseze și ea iese, nu ține cu niciuna, nu trebuie să ții cu nicio echipă, cu nicio parte. Și atunci tu te desprinzi. Că altfel, dacă intri în dualitate bine-rău, atunci te prinzi de viață, te prinzi. Și ca să ieși din dualitate, tu trebuie doar să alături. Adică ăștia au introdus ideea terțiului exclus, din cauza asta ca omul să nu se desprindă de materie. Al treia posibilitate scoasă, n-ai voie. Pui un aspect și opusul lui și un al treilea îl pui. Și când ai pus al treilea, ai ieșit din dualitate. Deci mereu cauți cât mai multe aspecte ale unui singur lucru. Spre exemplu, o floare are multe aspecte, are miros, are aspect, are culoare, nu formă. Deci toate sunt, să le privești în mod egal, toate la alături. Nu ții cu absolut niciuna. În momentul în care ai absolutizat una, în clipa respectivă ai intrat în dualitate și devii intolerant, nemilos. Și nu mai poți și te crezi, omul se crede ales, se crede special și nu mai poate să-l iubească pe celălalt. De exemplu, sunt și în domeniul religiei oameni care zic că numai noi avem dreptate, acela nu e adevărat. Deci a fi în divin înseamnă să pui alături toate aspectele diferite, toate există de la divin, sunt aspecte particulare, dar nu trebuie să ții cu vreuna din ele. Atunci doar iubești. Afli în conflict. Și m-am dus odată cu domnul Simionescu într-o baracă să discute cu un musulman care studia Biblia noastră, cu noi nu o studiem, avea caiete întregi, venise cu un vraf de 10 caiete de studiu al Bibliei, comparativ cu Coranul, și bineînțeles când i-am pus față în față, i-am început să se uite la diferențe. Când te uiți la diferențe, ai împărțit bine rău, ai intrat în conflict automat și au ajuns să dea cu pumnul masa amândoi. Deci două religii foarte mari nu aveau voie trebuia să pună ceea ce este comun. Și atunci se înțelegeau și că ele au iubirea. Dar una dintre cele mai frumoase religii este sufismul. Sufismul, din cauza asta am fost atras de Rumi, este o religie pur și simplu a iubirii, nu este luată în seamă, este considerată de către statul turc activitate culturală religioasă, cu toate că reprezintă cam 70% din populația Turciei, majoritatea este sufită și este o religie incredibil de frumoasă și oamenii sunt foarte umili față de noi, au umilință extraordinară și umilința este o stare de fericire continuă. Când am fost acolo, scria pe frontunul la intrare la moschee, zicea: fă totul pentru ceilalți, pe tine să te uiți. Și am trebuit să-mi iau niște cipicei în picioare ca să intru în moschee și nu puteam să mențin echilibru. În spate era o bordură și erau vreo 60 de oameni care stăteau înghesuiți unul în altul. Și a venit unul de acolo și m-a bătut pe urmă și mi-a făcut loc, mi-a cedat locul lui. Atunci 60 de oameni s-au înghesuit pentru mine. Deci toți au gândit la fel, adică la noi nu s-a fi întâmplat de lucrul ăsta, nu ceda nimeni locul. Deci 60 de oameni au gândit ca un singur om.
Și m-a impresionat, în clipa respectivă îmi venea să plâng. Deci vreau să spun că sunt două deosebiți de iubitori și este religia iubirii. O să vedeți în Rumi, când o să citiți, spune chiar exact aceste lucruri. Doamna Maria Timuc o apreciez mult și apreciez și editura de Rana, care a prilejuit apariția acestor cărți. A spus, am citit Dao, că l-am pus în cartea 2 în frumusețe în dar te văd pe tine acolo. Dar am citit și Rumi, că o să apară acum Rumi în tandem, cu dânsa o să aibă comentarii pe Rumi și la mine traducerea originală. Dar te-am văzut și acolo, zice. Dar nu este problemă că Dao de Ching e de 6.000 de ani construit, Rumi din anii 1200, dar omul nu se schimbă, mereu are aceeași probleme, mereu e în aceeași poziție, în același punct, el o ia mereu de la capăt. Nu iasă din tiparele lui niciodată, indiferent de istorie.